Oameni și oameni răi, sunt Daniosus și da, am facecam și jucăm Cat Mario. Jucăm Cat Mario? De ce jucăm Cat Mario? Fiindcă vreau să mă enervez. Bun, pentru început, înainte să începem acest episod, v-aș ruga foarte mult să apăsați butonul de like dacă vreți să mă susțineți și veți fac episoade retardate cu mâța asta în continuare. Între timp am descărcat OBS-ul, am învățat cât de cât cu ce se mănâncă. Zic că e destul de ok. Și na, ce să mai așteptăm? Haideți să începem să ne enervăm, nu, oameni buni? Ok, primul nivel. Ok, avem 3 vieți. Deci mișcăm pe săgeți. Mor, mă. Ei. Ce, bă? Bă! Bă! Bă, mă fură! Capul ăla mă fură. Hai, ce e asta? What? Nu, nu, nu! Mor, mă, mori. Na, bun, și dracu era aia. Nu știu ce zicea toată lumea, dar ci că jocul ăsta e troll. Ce poate fi troll la jocul ăsta? Adică pare total normal, what? Ce? Ce, mă? Ce? Cum adică? Ok, hai să vedem. Mori. Sărim, băgăm, sărim, sărim. Merem, sărim. Hai, mă, că nu-i greu. Ni! Ce, mă? De când cad chetrele în cap? Ok, hai, oameni, mai avem o viață. Putem să câștigăm. Suntem cei mai buni. Dar nu e așa de greu pe cât credeam. Caz, mă, azi. Caz. Ce, mă? Bine. 0 vieți. Lol. Fuck hard. Easy game, easy life. Ce? Ok, deja mă enervez. -1 vieți. Și n-am făcut nici măcar prima parte. Oh. Cum? Ce, mă? Bine. -2 vieți. Cine se poate spăra pe mâța asta, omule? Ia ce simpatică e. Ce? Bă. Doamne. Începe să nu-mi placă viața. Sari. Ce? Bă, să-mi bag picioare dacă mai înțeleg ceva. Haideți să vedem, nu? Sari, mă. Sari. No. Not this time, my friend. Hai, mă. Hai că de data asta reușim, mă, oameni. De data asta reușim. Și o să trecem. Și o să trec. Ce, mă? Bine. Încercăm încă o dată. Mă, da, să-mi bag picioarele până trec nivelul ăsta, nu mă opresc din filmat. Cum adică? Ok, îmi retrag toate cuvintele în legătură cu faptul că jocul ăsta nu e greu. E foarte greu. Oh! Doar vreau să ce faci ciuperca aia. Hai, bă! Ce? Ce? Și cădești căcatul ăla. Ok, dacă zici tu. Mai încercăm o dată. Nu. Nu. Sar, mă. Nici așa e numai. Nici lansează măța. Da-na-na-na-na. Ok. După jocul ăsta mă sinucid. Hai, mă. Hai, sari. Dar nu pot enerva. Da, oameni. Nu mă pot enerva. Am jucat jocul mai grele de atâta, ce știți voi. Ok,
a ieșit rahatul din tub. Am un merem, nu intrăm în chestie. Sărim! Și ce mă? Hai bă, că jocul spune așa de troll. M-au făcut mai albastru, să mi se pare mie, what? Ok. Sărim. Checkpoint! Checkpoint, oameni buni! Ok, hai zi. N-are ce să fie troll aici, nu? Da. Ce? Ce, mă? Da, cum adică? Și acum ce ar trebui să fac? Sărim în groapă? Nu, stai, pe ce trebuie să fie o ieșire ceva, nu? O ieșire magică? Bine. Caz, mă. Bă, nu cade, nu cade. Așa e. Bă, nu cădea măța. No, minus 11, dar măcar avem checkpoint. Ce? Deci știam eu, bă, că ceva nu-i bine acolo, bă. Nu, iar. Hai, caz, mă. Dar știi că e și greu să cazi în chestia aia, după aia, ca să te omori. Minus 12. Hai, reușim să trecem nivelul ăsta, deci cred că doar nivelul ăsta o să fie episod. Nu vreau să turbez. Nu azi. Sar, mă! Parcurul. Nici nu mă stai. Am încercăm. Oameni! Am reușit? Ce? Cum adică? Cum adică? De când sunt norișorii răi? Știam că norișorii sunt buni. Ok. Oh! Ce? Ce? Oh, fuck. O să încep să gândesc. Ai ora de sar! Nu! Ok. Caz. Minus 16. Continuăm atunci. Sari. Chestii. Sari. Sari. Sari! Bun. Acum să avem grijă la căcaturile care pică din ce? Ce, mă? Ce, mă? Ok. Am câștigat primul nivel, oameni buni, și doar 7 minute au trecut de când ce? Cum adică? Cum adică? Și eu puteam să mă laud acum că am terminat nivelul, mă. Mai du-te, mă, ta, nu vrei? Hai. Hai, mă, caz. Nu, oameni buni, nu ne lăsăm. Până nu terminăm nivelul, nu ne lăsăm. Nu muri! Nu! Bun! Hai, mă, sunt pe val. Sunt pe val și nu voi muri. Ce, mă? Bine. Mai încercăm o dată. Hai. Hai, muța. Hai, muța Mario. Oh! Ok. Ok. Deci așa se face partea asta la nivel? Sau nu știu, la mișto? Ce? Nu înțeleg nimica. Deci nu înțeleg cum să treci nivelul ăsta. Trebuie să mă sui pe căcatul ăla galben și să sar pe deasupra lui ăla? Păi dacă trebuie să fac asta, bine, o fac. Bineînțeles. Hai, mă. Bă, deci dacă îl fac până la minus 30, e bun. Dar mă mir cum am făcut de checkpoint. Lucrul ăsta e prefactat. Gata! Yes! Yeah! Fuck! Caz! Nu! Yes! Ador glitch-ul ăsta. Sau nu știu dacă e glitch, așa trebuie să se întâmple, dar... nu cred că ar trebui să se întâmple. Fac. Acum? Acum ce fac? Nu-mi zic că mă omoară. Ba, ne omoare.
Da. Hai. Sari. Sari. Stai. Sari. Și... Acum... Nu m-am întrebat ce se întâmplă dacă intru în tubul ăsta. Da, bine că nu mere. Bine, măcar atâta. Bă, gamea și că am uitat din orul ăla. Hai da. Și gândiți-vă că suntem numai primul nivel. Ce, mă? Ce? Dar. Cum adică, mă? Ok, deci nu trebuie să sărim acolo. Am înțeles. Trebuie să sărim aici, și apoi aici, și apoi facem parcurs și ne mai dăm în norioșorul ăla. Da, n-am înțeles cum să faci și partea asta ca să intru în căramidă. Dar vom reuși și va fi interesant, fiindcă vom reuși și va fi super. Nu! Yes! Mă! Acum, așa, acum sărim. Și acum trebuie să vină rahatul ăsta și să sări. Nu reușim, mă. Trebuie să ne iei căcatul ăla sau ceva, nu știu. Trebuie să sărim pe rahatul ăla, poate. Ia, ai deja 12 minute de filmare, bă, filma mai mult ca la Minecraft. Hai că deja ne-am obișnuit, oameni buni. Ne-am obișnuit! Ce, mă? Ce? Bine, mai încercăm o dată. Oh, fuck. Aruncă-te. Bă, măța asta zboară. Nimeni cum zboară. Așa e. Bun. Nu pot să-mi dau seama cum dracu să treci nivelul ăsta. Întrebare dacă există un om care o termina jocul ăsta, fiindcă trebuie să fie cineva așa de obsedat încât să-l termine, nu? Nu? Trebuie să fie cineva acolo pe internet, un asiatic ceva. Cum, mă, că nu l-am atins, mă? Am zis eu că până la 30, când la minus 30 și bine. Am zis eu. Dar nu cred că facem noi minus 30, nu cred că... Dar nu vrei să mă leși cad aici, nu? Nu vrei? Nu. Bine. Doamne, minus 30. Bun. Sărim. Nu cădea. Dar cum, mă? Cum adică? Bine, mai încercăm o dată. Sari, parcurs! Oh my god, MLG. Dar cum dracu să intra acolo? Doamne, o șturbez. Hai da. Ce, mă? Poate trebuie să stau în dreptul cărămizii? Poate. Sau poate pot să fug de ei, ar fi o idee bună. Hai da, să încercăm. Ce, mă? Este... Hai. Așa, trebuie să trolăm rahatul ăsta și să... Cum adică? Ok, deci trebuie să sărim pe ceva. Eu 14 minute. Hai că deja am învățat pe de rost partea asta. Deci e greu. Am bine că m-ai omorât. Hai da. Dar nu cădea. Dar e mișto cum nu-și mișcă picioarele, adică își mișcă doar mâna când sare. Foarte pro. Nu, mă întorc.
Trebuie să filmez un episod aici. Hai. Nu! Bine. Cazi. Ta-na-na. Da, deci cred că o să visez asta la noapte. Soca lumea. Hai! Nu! Cât de greu poate să fie? Nu. Bine, bine. Rămâi așa cum ești. Rămâi așa. Minus 38. 15 minute de filmare. Sari, nu cădea, nu cădea. Sari MLG. Nu, deci cred că jocul ăsta e făcut să nu poți să-l treci, frate. Cred că poți la mișto acolo mai multe căsuțe. Nu? Bineînțeles. Cazi. Bine. Bine că măcar acum faci ce-ți spun, măi. Minus 40. Ei, până la minus 100 e cale lungă. Dar cum adică? Poate între al doilea și al treilea trebuie să mă urc. Cred că asta trebuie să fac. Hai, sar. Parcur. Nu, am ochi. Mama! Nu, cred că... Știi, îmi place cum mă vine mie să arăt cu degetul. Și știu că nu o să mi se vadă că e camera deasupra, știți? Vreau să arăt așa cu degetul pe ecran, deși voi nu vedeți nimica. Foarte calm. Sar și... Ok. Da. Oh, fac lag. Oh, lag. Nu știu cum pot să am lag la jocul ăsta, dar cred că e de la OBS. Cred că trebuie să-i fac eu... Doamne, dă-mi putere! Bine. Bine, mă. Bine. Bun, sari. Bun, așa e. Bun. Ce? Bun, așa. Minus 45. Nu numai ce față, ce zâmbet mare așa pe față, cum se bucură ea că sare. Nu. Cazi. Bă, 17 minute deja. Valeu. Oameni buni. Cred că o să fie nevoie să tai unele bucăți, că deja ne lungim și nu e bine la firea mea plăpândă! Cum adică? Mă băgai în piramida aceea, în triunghiul acela. Cum adică am murit? Nu mai mere glitch-ul? Nu mai mere glitch-ul, mă. Am sărim! Și așteptăm să coboare. Fiindcă eu sunt Cat Mario. Și asta înseamnă că... Supărat sunt, doamne, supărat. Ok, și cred că mai încercăm încă o dată. Dacă murim și de data asta și nu câștigăm, o să lăsăm așa filmarea. Ok, oameni buni. Cat Mario. Da, eu am fost Daniel... Nu vă cred, nu vă credeți voi că terminăm aici, nu? E minus 49, facem minus 50. Tadam! Ok, abia acum putem să încheiem episodul, nu așa? Ok, deci eu am fost Daniel Sus. Ăsta a fost Cat Mario. Eu am turbat aici, nu cred că o să mai fac jocul ăsta niciodată. Și până data viitoare vă urez multă baftă, vă rog să încercați și voi jocul ăsta, o să fie un link în descriere. Și să încerc dacă pot trece nivelul ăsta super retardat sau dacă e numai așa făcut la mișto. Pentru oameni, baftă!